Satul Corunt din regiunea autonomă maghiară are o tradiție seculară în olărit. De când se știe, Moș Fabian lucrează vase de pământ și nepotul pare să-l urmeze cu succes. Peste 300 de familii din populația satului se întrec în crearea de modele variate și originale. Grâul ramificat, produs al agriculturii noi, a pătruns în arta meșterilor olari, adăugându-se motivelor cu o veche tradiție. Creația meșterilor din Corunt îmbogățește tezaurul artei noastre populare prin modele care i-au făcut vestiți în toată țara. Satul Corunt din regiunea autonomă maghiară are o tradiție seculară în olărit. De când se știe, Moș Fabian lucrează vase de pământ și nepotul pare să-l urmeze cu succes. Peste 300 de familii din populația satului se întrec în crearea de modele variate și originale. Grâul ramificat, produs al agriculturii noi, a pătruns în arta 5 persoane din familie sunt la filmul ăsta. Am 3 surori, Elviro, Mogdăuno și Coti. Și sunt acolo și mama. Nu știu cum a rămas afară tata, cred că a fost tăiat sau nu știu. Tata a făcut vaza și care merge în mijloc. Pal Agoston a învățat meșteșugul de la taică-său. Deși au trecut 50 de ani de atunci, fazele de lucru sunt aceleași ca pe vremea când s-a filmat jurnalul de actualități. După ce sunt modelate și pictate, oalele sunt arse odată, se smălțuiesc și sunt arse din nou. Acum, Gusti pregătește cuptorul pentru prima ardere. Meșteșugul s-a păstrat timp de 5 generații, însă negoțul care se practică astăzi este cu totul diferit de felul în care bătrânii vindeau oalele pe vremuri. Când am fost cam de 7-8 ani, atunci cu tata am pus oalele la căruțe și am mers la comunele spre Homorod, unde a fost oamenii mai bogați ca la noi. Și am strigat, am venit din Corunt și a început oamenii să duce porumb, cu porumb au umblit de 2 ori oale de varză și am dat oala, ei a dat porumbul, unul a dus greu, cu greu a umblut de 3 ori și așa am schimbat, 2 am dus 30 de sagi de porumb, 20 de sagi de greu, până aprilie, mai, noi am fost acoperit, am avut ce să mâncăm, din ce să trăim. Pământul nostru a fost foarte sărac, nu a dat prea mare producție și iarăși am început cu ceramica, n-am avut altă ieșire din... și așa am trăit. Cuptorul va arde toată noaptea. Între timp, Gusti lucrează în atelier împreună cu soția. Diviziunea muncii între cei doi e perfectă. Îi mai ajută din când în când și cei 7 copii ai lor. Am niște oi, capră, vara mă duc la coase, se fac fâne pentru iarne. Noi la sat trebuie să lucrăm și cu asta, dar
Meseria asta nu pot să-l am. A intrat așa sub piele. Eu cred că tata e vinovat. A injectat tata așa pe toată familia. Dintotdeauna, corundenii au fost renumiți nu numai ca olari, ci și ca negustori. Se vede cu ochiul liber că oamenii din Corund au știut să profite de tranziția la capitalism. În ultimul timp, ei străbat toată țara, cumpărând și vânzând artizanat angro. Înșirați pe marginea șoselelor, se orientează și ei după gustul publicului. Cine locuiește lângă șosea unde trece turiști mai mult, acolo orice prostii, orice bibileuri, orice ghici, imediat se trece, fiind lumea vine la Corund pentru ca să cumpere ceva frumos. Dar ce se găsește, ăla se cumpere. Crede lumea că asta e frumos. În locul vechii cooperative s-a înființat o fabrică de ceramică italiană. Modelele și materialele folosite, chiar și argila, sunt de import. Dar pentru corundeni este o alternativă la artizanat. Au fost angajați aproape 50 de oameni, iar marfa produsă de ei se exportă în majoritate în America. În ciuda a tot ce se întâmplă în jur, Nenea Gusti se încăpățânează să lucreze numai după modele tradiționale. Și efortul i-a fost recunoscut. Meșterul Pal e considerat azi un artist. El a avut expoziții în România și în străinătate. Gusti își amintește de parcă s-ar fi întâmplat ieri cum s-a instalat echipa de filmare la ei în curte în 1955. Știu, aici a fost montat șinele și aici am filmat pentru film, pentru jurnal. Chiar. Fetele acolo, unde sunt piatrele, acolo a fost o masă făcută unde a pictat farfurii și alte. A fost aici foarte frumos. Numai cu mere, pere, prune, grădina a fost plină cu pomi. A trecut și acum eu tot așa sunt. Am bătrânit, încet să murim și lăsăm meseria la copii, să continue ei.
Fie vară, fie iarnă, bazarul cu artizanat este deschis. Ca toți ceilalți colegi de breaslă, Nenea Pal are motive să fie îngrijorat. Va deveni meșteșugul lui o profesie ca oricare alta? Negustoria și chiciul vor ajunge să domine totul? Sau artizanul se va transforma în muncitor la fabrică? Nu trebuie să-i plângem noi soarta. Meșterul e mult mai descurcăreț și în felul lui mai înțelept decât se poate crede. Cumva, își va găsi el locul în lumea de mâine.